Bine să ne la un nou vlog. Oh my gosh! Oh my god! Îmi plâng căței. Că am plecat de casă și... Da. Oh my god! Dar bate un vânt. Deci, uitați ce vânt bate. Am pus un efect aici, că-mi place. Nu știu. Am luat două pastile aici. La fel. Aulin de asta. Am plecat de casă. Adică mă duc undeva. Wow, ce satisfying se vede. Auci. Nu știu de ce mi-am lăsat eu camera așa. Dar, da. By the way. Voi lăsa asta așa. Hai, da. Deci... Au! Ce m-a înțepat? Eu să-i dau fugă că mi-e frică la ăla, că e uscat și... Da. Stați puțin să se oprească. Că mi-e cam frică, băi. Să nu cadă pe mine că mor aici. Haide, Andrei! Uitați-vă! Vedeți cum se lasă. Da, am și să fug de el. Mă și vedeți. Hello! Mă și vedeți ce fac. Dar cum stă și mi pare. Da, ce am făcut-o. Da. Oh my god. Ce bate vântul. Nu știu. Când bate vântul simt că nu știu, mă duce mai tare. Și na. Bye! Bye!